Da, bre, te duci la colț să cumperi 2 franzele. De ce, bre, că mai avem? Sunt de ieri, s-au întărit. Hai, bre, că n-au nimic. Sincer, erau tari ca piatra, doar că n-aveam chef să mă duc, mai ales că era Ilie plecat. Am zis să te duci, ce nu înțelegi. Bine, bre, gata. Și rebus. Ce ai zis, bre? M-ai făcut rebut? Rebus, prostule, integrame. Păi de ce n-ai zis, mă, așa de la bun început? Hai mai repede. Atât știe femeia asta, să dea ordine. Și vă dați seama că o iau la pas. Ajung la magazin, îi cumpăr integrame și mă duc să iau și pâine. Dar în intersecție dau nas în nas cu Ahile și dezinsecția mare. Ce zici, Remi? Uite pe aici, mă o să iau o pâine. Unde e tovarășul? La bloc. Fraiere, ia vino încoa, banii de pâine la șeful. Sincer, am obosit să mă cer cu voi. Ce ai zis, mă? Sincer îți zic, mă simt epuizat. Nu mai pot, efectiv. Dacă ți este foame, îți iau pâine din banii mei, mă jur. Dar las-o mai moale cu amenințările de genul ăsta, te rog. Hai că nu e nimeni să se bage pentru tine. Taci, mă, lasă-l în pace. De ce, șeful? Că așa zic eu. Du-te, Remi, liniștit. Mersi, frate. Cu plăcere. Să-l salut pe Ilie din partea mea. Și vă dați seama că îmi văd și eu de drum. Da, când trec pe lângă fraierii ăștia, mare piedică ce-mi pune Ioan. Mușc din asfalt direct. Ai, mă, grijă pe unde mergi, prietene. Ai avut emoții, nu te mai țin picioarele. Ești așa amuzant, m-am căcat pe tine de râs. Ia vino, mă, încoa. Gata, mă, Hai, Remi, dai drumul de aici. Te țin o minte, fraiere. Și na, am furat-o. Așa e în viață câteodată. Măcar nu m-au ospitalizat. Mă duc eu, cumpăr pâine și evident că ocolesc toată strada la întoarcere să evit pe fraier. Na, bre, ia pâine, ia și integramele. Na, să fii fericită. Dar ce ai pățit? Nimic, m-am împiedicat pe drum. De un mare prost. Ți-am zis să ai grijă pe unde mergi. Niciodată nu ești atent. Nu e așa? Ce prost sunt. După cum vă puteți imagina, începea să crească puțin omerta în mine față de băieți. Mai trec câteva zile, se întoarce și Ilie la bloc, zic hai să mă duc să văd ce mai face Bec. Și îl găsesc în parculeț cu Sante și încă o fată pe care nu o știam atunci. Ducesa era porecla ei. Bine, mă, Bec, așa rămâne, frate. Da, frățioare, hai că plecăm și noi, baftă. Salut. Și pleacă Sante cu ducesa asta, nu mă întrebați unde, că nu știu. Bă, Bec, ce faci, mă? Ăsta nimic? Se uita după aia. Alo, prietene, ce faci, mă? Ce vrei, mă? Păi vorbesc cu tine și tu mă ignori așa, ce ai? Lasă-mă, frate, că m-am îndrăgostit. De cine, mă? Ducesa. Cine, mă, aia? Da, frate, fata este incredibilă. Te cred pe cuvânt dacă zici tu. Vezi cum vorbești de ea că te sparg. Mă, animalule, ce ai? Te-ai lovit? Ce am zis? Doar te-am avertizat. Bine, mă, Romeo, dar ce caută Sante pe aici? De unde știi tu, mă? Când erai tu blocat în casă, mai umblam cu boboc. Vezi când te fac prost, te mai mir de ce? Da, mă, știu, aveai dreptate în privința lui. Dar na, avem noi niște treburi cu el. Păi și de ce te uiți, mă, după gagică sa? Păi ai vară sa, mă, nu au treabă, ce-ai? Nebunule, o pui de nuntă? Poate, frate, ar fi mișto. Doamne ferește, așa ceva. Și tu și Sandu ține secrete. Nebunilor. Lasă-mă, mai bine să nu știi tu chiar tot. Bine, mă, Bec, o să țin minte această insultă. Tu ce faci, mă, toate bune? Mă știi pe mine. Mereu dau de belele. Da, mă descurc. Cu cine de data asta? Grupa mare. Dezinsecția iar. Erau cu Ahile, mi-au pus piedică, dar nu e tragedie. Păi dacă ești fraier, zi mersi că nu te-au rupt.